Cum o percepi? Caut-o, da? Cere acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și spune-ne cum o percepi pe Loredana. Îl percep ca bărbat, o percep ca bărbat în uniformă. Trece niște dealuri, niște păduri, niște munți. Se întâlnește pe ascuns cu o femeie. Femeia asta are un copil. Copilul are în jur de 1 an jumate, 1 an și 7 luni. La un moment dat e ca și când mi-a arătat de multe ori cum făcea traseul ăsta, dar se întâlneau pe furiș. La un moment dat e prins, e întors înapoi în armată, cum ar veni. Da, cum să spun, da, e întors înapoi în armată. După aceea îl percep cum complotează cu cineva și face rost de o uniformă de soldat a altei țări, o uniformă cu albastru. Și e ca și când îmbracă uniforma aia ca să poată să vină în continuare să vadă femeia respectivă. La un moment dat percep că e urmărit și e împușcat, se trage mai multe gloanțe. El e împușcat în picioare, mai exact de la genunchi în jos, în pulpele picioarelor, dar ploaia asta de gloanțe văd că o omoară și pe femeie și pe copil. Bun. Mai vrea să-ți arate ceva? Îmi arată șocul care Suferit? l-a trăit atunci. Faptul că și-a văzut femeia iubită și copilul morți, faptul că nu puteau să fie împreună, faptul că cel mai bun lucru din toată relația, din toată iubirea a fost practic că au murit împreună. Și de fapt îmi spune că cel mai bun lucru din toate lucrurile astea este că din ce a observat, din ce crede că femeia iubită și copilul nu s-au chinuit, el a fost singurul care i-a ținut în brațe în momentele alea și singurul care a murit după ei. Câtă energia sufletului avea înainte să moară acolo? 64. Acum dacă te uiți la ea, cât are? 27. Câte vieți a avut de atunci până acum? Precedenta. Doar o viață, iată, într-o viață, prin emoții joase, cât i-a scăzut energia sufletului. Câte vieți a avut în total pe Terra? 869. De unde a venit? Sirius. De ce a venit pe Terra? Să trăiască iubirea în fizic. A reușit? A reușit, dar niciodată pe deplin, îmi spune. A dus Mereu până... s-au evit obstacole. Dar ceea ce își amintește și știe clar e că în fiecare relație care a avut a pus suflet la propriu. Personajele de acolo se regăsesc în viața actuală? Aș zice că e soțul, dar nu sunt vedem. sigură acum. Bine, păi hai să vedem care este cauza pentru care ea nu și-a dus la îndeplinire niciodată, iată, nu și-a desăvârșit iubirea atât dorită pe care să o trăiască de la început până la sfârșit pe pământ, să experimenteze acest sentiment frumos. Care este cauza? Ce-a împiedicat-o? Cine și cum? Așa că, Loredana, te rog să dai comandă în gândul tău, să vină toate entitățile cu toate contractele, pe toți cei pe care i-ai întâlnit de-a lungul experiențelor tale,
cu care te-ai împrietenit, cu care ai făcut legăminte, promisiuni, ai semnat contracte sau nu, doar verbale, promisiuni, tot ce ai făcut din toate viețile până în clipa de față, pentru că tu ești propriul tău stăpân, Loredana, și tu ai dreptul să dai comandă și să se îndeplinească tot ce tu îți dorești în corpul tău. Și când vei înțelege asta și după ce îți vei redobândi puterea, nimeni și nimic nu mai poate să miște un fir de păr de pe corpul tău fără acceptul tău, fără comanda ta. Așa că acum te rog cu toată ființa ta să dai comandă ca toate aceste contracte, toate aceste entități să vină acum în fața voastră cu toate contractele, punctele, subpunctele, hologramele, copiile, amprentele, toate ce ai semnat cu ei. Necunoștință de cauză, din convingere greșită sau nu, din manipulare, din orice alt motiv. Cât număr până la 3, toți se vor prezenta în fața voastră acum. 1, 2, 3. Cât sunt și cine? Iahve, Lucifer, Anubis, primul om, și mai unul, dar nu l-am mai întâlnit, arată cam ca un vârcolac, cam ca un Panteus, spune că îl cheamă. Asta ce rol avea? Ce contract avea cu el? Comparație, competiție, asmuțire, Așa, ce altceva mare? nedreptate, insuficiență, dezechilibrare, nealimentare, desfătare, asumare, condamnare, pedeapsă, procreare, ponegrare, nu e ponegrire, e ponegrare, boală, încercare. Și ăsta, cum îi spune, contractul de ședere Matrix, dar știi ce este foarte ciudat? E că fiecare din aceste, e ca și când, cum să spun, toți ăștia au făcut contractele cu ea, cum ar veni, cam de la început. Așa. Și e ca și când, dau un exemplu, noi la Electrica. În fiecare an ne ducem și reînnoim, știi? Contractul. Exact. Ne ducem și îl reînnoim și îl reînnoim. E ca și când clauzele rămân aceleași, doar că acceptăm termenii și condițiile, știi? Așa s-a întâmplat și cu ea. Deci are în total 800 de contracte. Wow. Cu toate. Dar toate sunt, cum să spun, e pe ani, știi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Adică și vechi și noi și de toate. Exact. Nu poți să le spui practic vechi sau noi. E continuare a primului. Dar conținutul e același, identic. Pe care l-ai zis. La toți. Bun. Identice. Ok, am înțeles. Hai să facem, Loredana, un foc purificator. Creezi lângă tine, îți imaginezi, cu imaginația lucrezi și creezi, da? Un foc purificator de frecvență optimă pentru a arde toate contractele prin care tu, iată, ai fost obligată să trăiești aceste emoții, să creezi aceste experiențe. Acum ai înțeles că vrei să fii fericită, vrei să fii liberă, să-ți creezi singură, pentru că poți, pentru că știi, și dai comandă să facă un foc purificator și să arunce toate aceste contracte
ca să se ardă, să se destructureze acum pentru totdeauna în totalitate. Când număr până la 3, le vizualizez, Loredana, cum se ard în focul purificator. 1, 2, 3. Acum, absolut toate, din scoarță în scoarță, se ard pentru totdeauna. Da. Au fost destule. Bun, s-au arsat toate? Tot. Bine. Hai să intrăm pe scanarea Maria, să vedem ce percep, ce au lăsat contractele, ce Are blocaje, foarte ce multe implanturi. umbre de jur împrejurul ei când... Deci după ce am făcut camera de lucru, instant am perceput foarte multe umbre. Atât la capul ei, cât și la picioarele ei. În mod normal, dacă mă întreb pe mine, nu am apucat să văd încă problemele ei circulatorii. Dar datorită umbrelor ăstora, garantat 3/4 din problema cu picioarele ei de aici se... De la umbrele astea din jurul ei. Da, nu știu cât se cunoaște lucrul ăsta. În momentul în care ai duhuri, ca să spun așa, se mai spune câteodată, auzi în popor, duhuri necurate. În momentul când ai astfel de duhuri lângă tine, mulți confundă cu bântuirile demonice. Este valabil și acolo, dar în mod predominant la duhurile astea simți foarte mult rece, atât în încăpere cât și de jur împrejurul tău. E parcă ești înconjurată de gheață. S-ar putea din cauza asta să simte și picioarele reci. Exact. Să blocheze circulația și asta să simtă. spun. Iar cele de la cap, cu siguranță asta ar trebui să-i dea Durere, are zis că are durere de cap. durere de cap, dar nu doar durere de cap, să-i dea stări de nervozitate, nevoia de a se certa. Să-i dea izbucnirile alea de ceartă. Da. Ce percep la umbrele astea din jurul capului ei este că se hrănesc cu foarte multe informații, dar totodată împiedică informația să ajungă la ea. Adică toate downloadările care le face ea în timpul somnului, e ca și când o împiedică să le primească. În sensul că dacă își pune întrebări seara și așteaptă să primească răspuns a doua zi sau așteaptă să primească răspunsul la ele, este puțin probabil să-l primească, sau și dacă îl primește, cu siguranță îl primește eronat. Ok, deci iată o împiedică în a afla claritatea ideilor. Bun. Are 6 deasupra capului și 4 de jur împrejurul picioarelor. Stăteau numai în jurul ei, se mișcau și prin casă noaptea? Se mișcă prin casă, dar nu le aude fata. Astea stale ei. Astea sale ei, da. O vizează doar pe ea. Am înțeles. Bun. Hai să vedem cu ce începem, Amalia. Vezi ce mai are? Cu asta începem. Cu astea începem, că astea ți s-au arătat primele. Bun. Da, le aruncăm în foc? Le destructurează spiritul meu. Apropo, spiritul ei este? Îl văd, dar nu se apropie. Încă nu, da. Adică e în aceeași cameră cu noi, îl văd, dar nu se apropie. Să mai aruncăm din ce are și... Spiritul ei spune că l-a îndepărtat conștient. L-a îndepărtat în momentul când a făcut ceva, deși el i-a spus clar să nu facă lucrul ăsta. Și e ca și când l-a dat la o parte, ceva de genul, știu eu mai bine ce am de făcut. Nu te băga, tu doar mă asiști sau mă ajuți dacă am nevoie. La ochi. Adică 2 pânze de păianjen.
în sensul că vede lucrurile bune ca prin chestiile astea de păianjen, ca prin pânza asta așa, știi? Distorsionat, aș putea să spun. Da. De acolo și mâncărimile de ochi. Urechea stângă. Un glonț. Îi scoate de acolo. Asta îi crea presiune sau senzația aia câteodată de mâncărimea urechii sau de ureche umedă. Dezechilibru chakra gâtului. E ceva de genul se exprimă în gol și are o chestie cu vorbitul singură. În sensul că decât să se certe cu tine, o văd că se închide într-o cameră și vorbește singură. De asta îmi și spune spiritul meu că vorbește în gol. Are împrejurul pieptului ca un mușchi suprapus, ca și când ar fi o bucată de șuncă cu carne, așa, pusă peste. Implant. Nu e implant ăsta, e mai degrabă o falsă protecție, spune spiritul meu. E ceva de genul, tot mi-arată săgeți, ca și când cineva ar arunca săgeți în ea și ca să dea falsa impresie că a nimerit-o, dar de fapt săgețile alea se nimeresc în carnea asta falsă. Și da, după ce i-am luat bucata asta de carne, percep că are trei urme de săgeți în piept. La inimă. Are ca un fel de perdea delimitatoare. Dar perdea delimitatoare, întotdeauna inima ei e împărțită între ce trebuie să facă, ce e bine să facă și ce ar vrea ea să facă. Întotdeauna câștigă ce trebuie să facă, spune spiritul ei, nici de cum ce e bine să facă sau ce ar vrea ea să facă pentru ea. Da. A încercat să-și dea un zid jos din jurul inimii. L-a dat jos fix un sfert. Celălalt e încă rămas acolo, de acolo și junghiurile care le-a avut în piept. Nu-i foarte mult timp de când le-a avut în piept. Acum îl destructurează spiritul meu. Foarte multă energie nebenefică, groasă, mâzgoasă, pe mâinile ei, pe încheieturile ei, toate, și pe chakra ei rădăcină. Nu înțeleg de ce îmi corelează chakra ei rădăcină. Mâzga asta o împiedică foarte mult în relațional. E ca și când dacă a avut prieteni mulți, dintr-o dată ori a rămas cu foarte puțini, ori cu lipsă totală de prieteni. Îmi asociază la fel rănile, energii, undele de formă din chakra rădăcină, mi asociază foarte mult cu comparația și cu rana de nedreptate, care practic o împiedică să se împământeze în conexiune cu ceilalți.
În sensul că în momentul în care noi suntem ca și copacii, Da. în momentul în care ne împământăm, la fel și rădăcinile copacilor comunică între ele. Mhm. Așa și la ea. Noi în momentul în care ne împământăm, curați fiind, noi ne conectăm cu ceilalți care sunt curați pe aceeași frecvență, pe aceeași vibrație, cam pe același tot, înțelegi? Pe ea, la fel, o împiedică foarte mult să se conecteze cu ceilalți de aceeași vibrație și frecvență ca ea. Îi percep în ficat ca un fel de, îmi vine să zic săpun, dar nu e săpun, e o chestie de fier, ca o cutia Pandorei, îmi spune spiritul meu tradus, în sensul că în momentul în care desfaci cutia, săpunul ăsta se desface, în momentul în care îl desfaci, e ca și când sunt puse așa, ca și prosoapele în bagaj așa, foarte frumos, sul lângă sul, sul lângă sul, foarte multă nedreptate, foarte multă comparație, foarte multă lene în a se zbate, indecizie, insecuritate, inseparabilitate, furie, ură. E ca și când sunt toate ținute așa, știi? Și așteaptă doar să fie deșirate ca să fie așezate. Percep că toate astea din ficat, toate undele astea de formă, se regăsesc în plămân și în coloana vertebrală între fiecare vertebră în parte. De acolo și durere de spate care le are. Dar în momentul în care a scos una din coloana vertebrală, din cutia asta a Pandorei, care apare o altă replică a aceleași unde de formă, știi? Parcă ar fi o matriță care le face, o matriță ca o matriță de bani, știi? Păi și dacă scoatem cutia aia cu totul? Nu mai vor fi replici. Bun. Scoatem cutia cu totul și o ardem în focul purificator cu comanda fermă a Loredanei că dorește să o elimine pentru totdeauna și să renunțe la a mai crea aceste gânduri, aceste emoții, aceste unde de formă. Ce e interesant este că în momentul în care i-am scos-o, toate replicile undelor de formă care le-a conținut cutia asta au ieșit inclusiv din cap. Wow! Așa, din coloană, din cap, din coccyx, din șolduri, deci oriunde au fost ele depozitate, toate s-au dus după cutie. Da, acolo era mecanismul de creare și de și avea și un magnetism de aderență, spune spiritul meu. Fantastic. Da. Paraziți astrali atât în fizic cât și în energetic în intestinele ei. Îi percep o rană în uter. S-a încercat hibridizare, nu s-a reușit și nu s-a mai încercat după aceea, ca și când uterul ei a respins hibridarea. A respins tot ce era necunoscut. Dar asta mi-arată că avea dureri în timpul actului sexual. Curățăm locul acolo. Percep mai degrabă ca un stafilococ în gâlma asta. Deci e o gâlmă pe zona chilotului spre piciorul stâng. Adică văd gâlma și înăuntru văd o chestie care se mișcă. Ca o larvă, nu, stafilococ mai degrabă mi-arată. Se poate scoate energetic?
Da. Scoatem, dezactivăm. Uh, În mod normal ar trebui să o doar acum. Loredana, percep ceva în zonă? Parcă urcă de la talpă în sus. Bun. Da. Mai departe. Nu, și acum sunt amprentele astea ale umbrelor care au fost. Hai să scoatem și amprentele toate, Amalia. Orice urmă, orice umbră, orice informație despre ele, să nu-și mai amintească niciodată de ele. Percep că stăteau, cum să spun, parcă erau ciorapi în picioarele ei. De acolo și presiune sanguine scăzută. Ca și când o țin așa ca niște ciorapi compresivi. De acolo și senzația de amorțeală. Orice amprentă să iasă, să se șteargă, să se destructureze. Programul de boală, de orice fel de boală, de orice fel de durere, de orice fel de suferință pe toate planurile, să le scoată. De frică, de furie, grijă excesivă, Cap. îndoială, Tot. atașament, nemulțumire, neputință, neajunsuri, regrete. Asta înseamnă că le scoate de peste tot, da? Da, dau Da. din cap. Da. Da. Frica de a face ce-i place, Abdomen. pentru că ea alegea să facă doar pe placul altora. Frica de a face ce îi place, regrete, amăgire. Ce mai are? Amăgire din piept. Ce mai scoate după peste tot? Rezistență la schimbare, frica să iasă din zona de confort, frica de înălțime, frica de cădere, frica de durere, frica de boală, sacrificiu, jertfa, oboseala, tensiunea, lenea, amânarea, abstinența, obstrucția, insuficiența. Și mai scoate nevoia de jertfă din gât. Foarte bine. Și spuneam noi să scoatem de acum la toate persoanele egoismul și mândria, dacă există, pentru că este o piedică și asta cam nevăzută și ascunsă, dar nu la toate persoanele există, dar dacă este, să scoată. Îi scoate, dar astea trebuie să le învețe, încă le experimentează, spune spiritul ei, și nu-mi permite să îi le scot, decât îmi spune exact așa. Programul face parte din tot corpul ei. E ceva de genul, îmi dă de ales. De unde îl scot? De la cap până la cocci sau de la coccis până la picioare? Sau de la coccis în jos? Pentru că spune că dacă îl scoatem pe tot, e ca și când ea, neînvățându-l, va fi obligată să-l preia sau îl va prelua sau va rămâne cu golul ăla, că ea deja și-a propus să le învețe. Tocmai de aceea le-a și avut ascunse foarte, foarte dedesubt. Adică dacă nu spuneai, nu mi-l arăta. Bine, dacă are nevoie de ele, sigur că da. Noi scoatem doar ce consideră partea ei subliminală să elimine. Exact, nu scoatem cu forța nimic. Dar spune exact așa, care parte vrem să o scoatem? Adică scoatem de sus până la coccis sau de la coccis în jos? E ceva genul de ales. Păi da, ea trebuie să decidă de care are nevoie și de care poate de la care poate să renunțe. Pe care le elimină.
Stai că aleg eu. Ca să nu mai aleagă ea. Deci fii atentă, cum văd eu aici. Dacă îi rămâne de la coccis în jos, ea va trebui să învețe egoismul și mândria în toate demersurile ei. În tot ceea ce va merge. Dacă îl scoatem din cap până la coccis, e ca și când, cum să spun, va avea tot timpul chestia asta, ori să dea înapoi, ori să meargă înainte, știi? Hai că spun eu acum. Din cap îl scot până la coccis. Asta am pus să zic și eu. Da, nu, Da, păi și noi. Și eu tot pe acolo eram, da. n-am înțeles exemplu care mi l-a dat, tocmai de aceea, decât să ia decizii proaste și să fie arogantă și mândră în picioare Da. și în demersuri, mai bine îl scoate din cap și cu picioarele să descurcă. Da, da, da. Da, da. Gata. Foarte bine. Acum, vezi dacă mai are ceva, mai uită-te. Odată. După aia trecem la liniile de potențial de suferință. Să Are curățăm copii pe lângă ea. copii. Copilul. cu care Nu, stă. nu, La ce s-aud te referi? copii de jur Ah. împrejurul ei. Nu, eu nu aud. Ba da, eu aud copii țipând. Eu aud. Amalia asta am auzit și la început Și când la te-am început întrebat auzi. dacă sunt copii. Da. Ăștia nu sunt copii de la Și mine. și nu era un copil, sunt mai multe voci. Exact, sunt mai mulți copii. Tu ai pe cineva în casa, Amalia? Nu, dar sunt mai mulți copii, adică nu e, aud în căști, nu se aude și sunt mai mulți copii. Da. Da, asta e de la început, am auzit. Ioana, noi auzi în căști? Asta încercam să fac liniște ca să aud. Sunt foarte zgomotoși, stai să ascultăm puțin, că i-am auzit de nu știu câte ori și devine deranjant chiar. Nu, la mine în căști nu se aud. Nu s-au Eu i-am auzit Da, mai auzi, în Loredana? momentul în care a zis Amalia și eu am auzit. Dar am auzit atunci, acum nu. Am auzit S-au- atunci când a zis Amalia și am auzit chiar la început, când am întrebat dacă are Amalia copii. în Dar casă. s-au auzit de mult mai multe ori. Da. Ia auzi. Și acum. Nu, la mine nu se aud. Fii atentă, Ioana, când o să-i mai aud, ridic palma în sus să taci. Da. Așa. Unde rămăsesem? Linii de potențial, nu? Pe suferință. Și pe pierdere foarte multe. Acum mi-am dat seama că aveam fereastra deschisă și se joacă niște copii afară, s-ar putea pe ea să-i auziți. Și eu sunt obișnuită cu ei și de-aia nu-i auzeam. Am închis fereastra să vedem dacă îi mai auziți. Că chiuiau, vorbeau, dar eu eram obișnuită cu ei. Da. Așa, linie de potențial, ziceam, ia vezi ce are acolo. să Le-a vedeți tot. destructurat. Așa, egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare. Entități și câmpurile lor, da? Așa. Și hai să... A dispărut totul, s-a dizolvat totul. Să-ți propui ce-ți dorești pe linia de potențial, Loredana. Sănătate a corpului fizic, da? Totală, permanentă. Relațional cu fata ta, iată. Dar o să o chemăm acum oricum. Și tot ce-ți mai dorești tu, la serviciu, la... e subiectele pe care le dorești să se rezolve. Și acum hai să chemăm persoanele toate din prezent pe care le-ai cunoscut de când te-ai născut până în clipa de față, să-ți faci procesul de iertare, acceptare, toți
pe care i-ai cunoscut până în clipa de față, să vină acum în fața voastră, să cureți cordoanele și transmiți iertare, acceptare, iubire, tot ceea ce ai creat greșit, cu gândul, cu vorba și cu fapta la adresa lor, ce i-a supărat, ce i-a nemulțumit, ce le-a creat programe nebenefice, de obligat în anumite feluri să acționeze într-un fel sau i-a influențat negativ, destructurezi acum toate aceste creații, cu gândul, cu vorba, cu fapta, cu emoția, cu tot, le transmiți informația să-și caute spiritul, să-și cheme spiritul, să-și caute în adâncul sufletului calitățile și valorile ca să fie liberi și să vedem în primul rând cine au venit până face ea transmisia asta. Fata ei, o interesează soțul, Trei frați. 3 frați, da. Mă uit la... sunt și colegi de serviciu foarte mult, și vecini, văd că scrie pe acolo, și doctori văd că scrie pe acolo pe cordane. Dar ce percep la fată? Una la mână are o energie foarte puternică, dar cum să spun, puternică e cum s-a divizat din câmpul mamei, e ieșită de vreo 2 ani din câmpul mamei, cam așa, cu aproximație. Are câmpul ăla energetic puternic, știi? Da. Asta o face totodată foarte ușor de manipulat în energetic. Percep că cine îi dă atenție, cine o bagă în seamă, e, cum să spun, este foarte dornică să-și facă prieteni. Este foarte comunicativă, să spun așa. Dacă mă întreb pe mine, nu este comunicativă în sensul bun. Ea vorbește cu toată lumea, ce-i cere îi se dă, ce are chestia asta de să fie foarte serviabilă în energetic. Da, să-și facă prietenie. În fizic aș cataloga-o ca fiind puțin arogantă, aș cataloga-o ca fiind puțin înfiptă, adică îmi dă senzația că bate puțin cu piciorul în prag. Are comportamentul ăla în formare individuală. E rebelă, zic bine? Da, rebelă. Dar totodată ți-am zis, dornică să-și facă prieteni, dornică să fie plăcută, dornică să facă parte din anturaj. Astfel încât percep că are foarte multe influențe draco-reptiliene. Iar influențele astea au început de când, practic, prin ea au reacționat draco-reptilienii când s-au aruncat icoanele din casă. Și prin ea au făcut tot posibilul să o facă să mai păstreze în casă. Tocmai că este foarte ușor de manipulat în astral și tocmai pentru că este atât de prietenoasă în astral, de aceea îi și aude prin casă. La un moment dat îi va și vedea, lucru care nu știu la cât de confortabil o să fie pentru ea. Probabil că îi consideră prieteni. Sau... Nu. În astral îi Știe? Consideră prieteni. Da, În fizic o va speria teribil, drept dovadă, când auzi pașii, a da, dormit în cu astral oameni. o păcălește ca să-i țină și în fizic se sperie și e o contradicție și Exact. Nu iese bine, da. Și faptul că ea se sperie în fizic atât de mult o face și mai vulnerabilă la manipulare. Foarte bine ai explicat, Amalia. Soțul îl percep, nu e bărbatul de atunci. S-au mai întâlnit, dar, cum să spun, nu percep karmic. Percep mai degrabă o relație de completare. Percep că s-a lucrat foarte bine pe cordonul dintre ei doi, dar îl percep, știe când să tacă, îmi vine să zic. Sau și dacă se enervează sau dacă le enervează ea, știe când să izbucnească, știe când să se oprească. Așa îl percep.
Cu el n-are karmă, dar cu fiica are karmă? A avut. S-a echilibrat? O percep echilibrată, da. Ok. În schimb, ce mi se pare interesant la soț, poartă niște responsabilități. E ca și când se simte foarte încărcat și nu discută cu nimeni. Parcă nu spune la nimeni încărcătura care o simte. Totodată, tot îmi vine, aud exemplul ăsta, e între Ciocan și Nicovală. Parcă ar vrea să le mulțumească pe amândouă, dar nu vrea să o supere nici pe aia, nu vrea să o supere nici pe aia, și e ca și când la un moment dat se retrage, câteodată se enervează foarte rău, se retrage și tace din gură, dar percep că și el și-a luat-o pe spinare de la dracu reptilieni ăștia. Are vreo legătură? Și ea a fost vizată, doar că pe ea a ajutat-o foarte mult circuitele. Are circuite radiestezice de susținere și e ca și când n-au putut să ajungă la ea, nicio problemă, i-a arătat prin ceea ce iubește că poate să o îngenuncheze. Zice că la începutul relației... Scuze. Zi. Zice că la începutul relației a avut o relație bună cu el, dar ea de când s-a tot plimbat prin Portugalia, în România, iar în Germania și așa, relația lor a început să se răcească. Nu, relația lor a început să se răcească odată cu mutatul în casa în care locuiește. Aha, hai să vedem ce e acolo. Sunt influențe vizibile ale casei, ale trecutului? Oricum, le facem la curățat. Bine. Deci de fată și de soț a vrut să știe. Acum știi cum e, din ce percep eu pe aici prin casa asta, vedem ce iese. Da. Zice, nu am mers la biserică decât foarte rar, dar și atunci când mă duceam, plângeam fără să vreau. Ce se întâmpla acolo? De ce plângea? Vinovăția. Și nu neapărat vinovăție. Pe lângă vinovăție, pe lângă vinovăție, stai să mă exprim elevat. Stai un pic. Era chestia aia, am venit în genunchi de atâtea ori la tine, știi? Era un reproș. Da, un reproș. Nu neapărat reproș, că era, cum să spun, parcă e un copil din ăla care nu vrea să supere mama și totuși îi le spune așa, plânge și e frică să-i spună mamei ce s-a întâmplat, că nu e bine să o supere pe mama, știi? Da. Deci asta era chestia, e ceva de genul, a suferit atât de mult în viața ei, dar de fapt memoria ei celulară știa că a suferit în toate viețile ei. Vin ca cu umilință așa la tine? Nu, vin ca proasta în genunchi non-stop la tine și tu nu vezi niciodată, nu rezolvi niciodată, mi-am rupt genunchii și tu tot nu mă vezi, știi? Adică era plânsul ăla de nervi. Păi cam asta ne determină pe toți, să ne ridicăm și să ne trezim și să ne întrebăm de ce ne ducem târâși în fața lor, crezând că, conform obiceiurilor, să ne ajute și ne dăm seama că nu ne ajută niciodată, din ce în ce mai rău este. Așa, bun, deci revolta ei, poate a învățat, a înțeles ceva din asta? Nu a înțeles în totalitate, spune spiritul ei, pentru că dacă ar fi înțeles în totalitate și ar fi dat seama de greșeala care a făcut-o în momentul când a strâns toate icoanele, deși știa ce sunt icoanele, și la insistențele fetei, a ales să mai țină 3 în casă. Asta a fost pentru ea o greșeală supremă care îi va dăuna atât ei cât și copilului ei. Da. A cedat în fața terorii. A cedat într-un mod prostesc în fața copilului, spune. În fața... Și nu și-a dat seama că i-a pus în pericol pe toți 3, de fapt.
Da, apropo, el zice că a fost atacat, soțul a fost atacat. Bineînțeles, și pisica i-a murit. Din cauza asta? Bineînțeles. Mulți nu realizează ce înseamnă atacurile, în special atacurile draco-reptiliene. Toate atacurile sunt grave, dar când vorbim de draco-reptilien, deja vorbim de ceva net superior în atacuri. Iar faptul că s-au întâmplat toate brusc după ceea ce ea a ales să mai păstreze 3 din icoanele alea, practic nu i-a mai dat avertizări, i-a dat amenințări pe față. A murit pisica, a suferit atac soțul, fata aude pași prin casă și ceva de genul îmi arată așa. Da, și încă mai continuă, probabil. Și va mai continua, da. Da. Da, neîncrederea, nesiguranța, necunoașterea totală, nu deține informația completă, sigur. Durează. Transformarea minții durează. Trebuie să fii stabil în decizii, spune spiritul. Da, dar majoritatea se întreabă, Amalia, încă și după atâția ani de căutări, se mai întreabă încă, o fi adevărat ce zicem noi aici, o fi bine ce facem noi să renunțăm la icoane, o fi bine să nu mai credem în religie și în Dumnezeu. Încă se întreabă, da. Spiritul ei spune exact așa, știi? De-aia te-am și întrerupt, că tot mă dădea la o parte ceva de genul, ar fi vrut să te oprească pe tine. Spiritul ei spune exact așa: nu mai stați între, faceți ori. Te enervează vecina, da, știi că nu e ok să te duci să-i dai o palmă. Dar nu mai sta să te cerți în mintea ta, să emiți energie către ea. Du-te, dă-i o palmă și ai terminat. Și nu mai vorbești cu ea și ai plecat de lângă ea și la revedere. Exact. Ai ori o îmbrățișezi și o pup și vă împăcați, ori te desfaci de ea. Adică asta e greșeala pe care o facem noi, da, toată viața. Îndoiala de cele mai multe ori mi-arată că dărâmă cam 3 sferturi din ce construim. E ca și când construiești, mi-arată așa, construiești un bloc de 10 etaje și pe la etajul 7 te apucă îndoiala, dacă noi fi pus, mi-arată niște ciment pe acolo, dacă noi fi băgat țevi, dacă noi fi băgat întăritură. Și în felul ăsta mi-arată cum începe să bată vântul și începe să se destrame. Dacă nici nu o termini, o lași așa și începe vântul și ploile și o destructează. Foarte adevărată comparația, că așa știm că prin comparație înțelegem foarte multe. Așa. Bine, unde eram? Păi gata, de persoane ziceam. Frații sunt ok. I-au mai fost frați și în alte vieți, dar cum să spun, la fel, percep că a lucrat destul de intens, văd pe cordoane. Și dacă n-a lucrat pe ei și a lucrat pe ea, s-a transmis. Și îi percep foarte, n-aș spune chiar docili, dar totodată ascultători. Adică îi percep că ei sunt foarte atenți la tot ce am discutat acum, toți 3 sunt foarte atenți. E bine. Cândva o să însușească informații. Bine, să curețe, să taie, să transmită informații, ce mai are, și să-i deconecteze, să le spună că are încredere în ei, că îi iubește, că e bine să fie liberi și să-și recupereze energia și să smulgă toate aceste cordoane acum pentru totdeauna, căci astfel va avea o colaborare cu ei pe un nivel mult mai înalt, superior, de o frecvență mai mare, și să se deconecteze acum pentru totdeauna. Și surorile ei, n-am zis nimic de ele, dacă ai văzut ceva. Frați. Cum adică? Am vorbit de frați. Ai spus ceva de frații în viață? De ei spuneam că sunt foarte docili. De ei spuneai. Credeam că te referi la ei doi, soțul și fata. Nu. Ok. Nu. Bine. Frații. Bun, s-a înțeles, înseamnă. S-a deconectat. Hai, transgeneraționalul, unde avem părinții, un frate, bunicii, de la ambele părți, și ceilalți din urmă. Fratele îl percep între lumi. E ca și când sclipocește.
De cât timp sunt morți părinții? Și ei sclipocesc. De cât timp, Loredan? De mulți ani? Da, 35 tata și mama de 12. Și fratele? De mult. Da, deci eu am 51, el avea Oh, deci sunt ani. 52, 53, abia 2 luni când a murit, deci a murit înainte să mă nasc eu. Oh, am înțeles. Toți trei Înseamnă că s-au sclipocesc. reîncarnat? Și dacă nu s-au reîncarnat, sunt pe punctul de a se reîncarna sau sunt în abdomenul mamei sau ceva de genul. Ok, să curețe cordoanele și să le transmite informații, poate îi ajută, cu siguranță îi ajută foarte mult informațiile de la ea, iar te acceptă, eliberează ea, Loredana, dacă te-ai mai întâlnit vreodată cu ei din toate timpurile și ai creat ceva neplăcut la adresa lor, roagă-i să te ierte, destructurează tot ce ai creat greșit cu gândul, cu vorba, cu fapta, cu emoția. Eliberează-te și eliberează-i acum pentru totdeauna. Spune-le să-și caute adânc în sufletul lor valorile, puterile, calitățile, să-și cheme spiritul, să-i ajute, să le inspire, să îi susțină, să-i iubească. Până în clipa de față ai curățat toate aceste cordoane și te deconectezi acum pentru totdeauna de ei. Da. Bine. Hai să vedem conexiunea cu spiritul. Ai chemat vreodată, Loredana, să-l simți, să-l percepi? Ai vorbit vreodată cu spiritul tău? Am încercat. Bun, hai, cheamă-l acum și spune să te atingă pe corp undeva ca să-l percepi și fă procesul de iertare, acceptare și cu el, că acum ai înțeles și ești hotărâtă să rămâi alături de el în experiențele următoare, să-l asculți, să-i urmezi sfaturile, ești conștiență că e singurul care te iubește cu adevărat și te susține și dorești să rămână alături de tine permanent. Spune să te atingă, să vedem dacă percepi vreo atingere pe undeva. Dacă nu, nu e problemă. Nu am simțit. Nu? Nu. Bun. Hai să facem conexiunea cu energia pură a Pământului. A venit Amalia, spiritul ei? Da, e acolo. Bun. Hai să-ți imaginezi, Loredana, din centrul tălpilor tale, 2 fascicule de energie pură, strălucitoare, care cresc, se adâncesc. Cresc și adâncesc până în centrul Pământului, unde întâlnesc energia pură a Pământului, cu care te conectezi acum cu iubire și recunoștință pentru toată susținerea, pentru puterea pe care ți-o dă, pentru hrana, pentru stabilitate. Și ești un canal de energie. Acum, în tot corpul tău, te umpli de această frecvență și rămâi conectată cu energia pură a Pământului atâta timp cât experimentezi pe Pământ, după care te vei deconecta ca să fii liberă și puternică. Acum însă, până în creștetul capului, ești plină de această frecvență și toate celulele tale se umplu și se refac centri energetici și din creștetul capului un alt fascicul de energie pură se răsfrânge asupra ta și caută frecvența sub energiei pure a sursei și conștiinței universale cu care te conectezi acum pe cea mai înaltă vibrație a ta. Cauți matricea originală cu toate valorile, calitățile tale, te întorci în interiorul tău și te reunești cu toată energia sufletului care este deja existentă. Și îți activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină în proporții corespunzătoare nevoilor tale și integrezi cele 3 părți, suflet, spirit, minte. În inimă. Bine, acum extindem energia, ștergem de pe amprente orice amintire neplăcută, orice este nebenefic, orice punctuleț negru, blocaj, așa,
amprentă și mergem să curățăm casa în care locuiește, casa veche pe care am cumpărat-o în urmă cu câțiva ani și vedem ce este acolo. Dacă sunt portaluri, dacă mai sunt entități, dacă s-a moștenit cumva de la vechi proprietari entități sau altceva. Bineînțeles că sunt. Atât în subsol, cât și la etaj, cât și pe laterale. Adică e ca și când îi conține și locul, nu doar casa. Voi după ce ați zugrăvit, Loredana, ți amintești, ați făcut ceva, procedură de curățare? Într-un fel sau altul? Religios? Religios sau Sau la ce? altfel, că se pot face curățări și sub altă formă. Da, am făcut odată. Cu ce? Cu Deci popa a sau venit altfel? preotul. Da, cu Aha, popa. după ce ați terminat, da? Da, după ce am terminat. Deci se pare că n-a fost un preot care a reușit să facă ceva. Amalia? Nici frecvența. Acum, energia e foarte grea aici. Nu-mi dau seama dacă frecvența numărului casei are și ea vreo influență, pentru că oricum câmpurile entităților par destul de puternice. În sensul că o percep în momentul în care curăță casa, de exemplu, radiestezic, e ca și când îi îndepărtează, adică e ca și când în casă îi scoate în curte. Da. Și când Dar găsesc după momentul iar aceea- se întorc, da. Exact. Stând în curte e ca și când ei în subtil le simte energia, tocmai de aceea au început și tensiunile și certurile și conflictele între ei și nevoia fetei de a izbucni tot timpul și de a sta tot timpul nervoasă, plus că ți-am zis, în energetic o parte din ei, în ghilimele, sunt prietenii fetei. Da. Și portale. Îi percep vreo 4-5 portale aici, dar ți-am spus, aici este problemă și locul. Parcă au fost făcute sacrificii umane aici, au fost făcute sacrificii de copii aici, au fost făcute sacrificii animalice aici. Atât cu rit religios, cât și cu jertfă, cât și cu invocări, cât și cu de toate. Adică o percep cu energia ei că are o tentă de curățare, dar nu reușește. Portalurile nu reușește să le facă nimic? Nu reușește să le închidă pe toate, pentru că o parte din ele aparțin fetei. Adică, cum să spun, deși au fost ale ei ca și patroană, ca și stăpâna casei, în momentul, percep momentul scandalului în care practic fata și le-a asumat. Tocmai de aceea este și categoric, e ca și când s-au schimbat, știi? Acum nu îi mai aparțin ei, îi aparțin fetei, iar fata se opune total să facă ceva cu ele. Da, o situație nu prea plăcută. Hai să curățăm casa părintească întâi și ne mai întoarcem aici dacă e. Casa părintească o curăță de la distanță, și acolo este energie religioasă, și acolo este energie grea, și acolo închide 2 portale, dar acolo poate să le închidă și să le sigileze, știi? Că nu mai locuiește nimeni acolo. O altă chestie care o percep, faptul că nu locuiește absolut nimeni acolo, îi percep spiritul casei în suferință.
Adică e ca și când asupra casei intervine senzația aia de pustiu, de părăsit, de ca și când casa a fost foarte luminoasă o perioadă, foarte aglomerată o perioadă vie și dintr-o dată e ca și când începe să se usuce, știi? Spiritul Da. casei suferă. Suferă, se plictisește, n-are energie, n-are vibrație. Nu mai are niciun scop de a o întreține. Da. Bun, hai să vedem ce mai putem face aici. Cur să curețe acolo tot. Să închidă, să curețe curtea, grădina și să vedem aici ce se mai poate face. Să-i transmită fetei ceva informații. Nu le Să-i ascultă. arate... Nu le ascultă. Fata între noi și ei îi preferă pe ei, sunt mult mai distractivi, spunem. Da. Văd că se opune cu forță. Că E manipulată. Da, păi e manipulată, de asta are, că e prin forța ei se opune, dar manipulată fiind. Că, uite, dacă insist, mă doare, mă lovește în creștetul capul. Nu, i-am spus să stea liniștită, că în ritmul ăsta cu prietenii ei, garantat ne vom auzi în 2-3 luni maxim. Și a făcut la mine ca și când mi-ar fi tras un bobârnac, știi? Adică se vede clar influențele dracu-reptiliene. Da. Asta este. A curățat o parte din casă, dar ți-am spus, nu, e foarte greu sunt foarte mulți aici. Da. Ca să poată să-i... Cum să mă exprim eu? Ca să poată să le scadă puțin din putere, iar trebuie să facă la 2 zile RG, la 2 zile RG, la 2 zile RG. Așa, vreo lună de zile, continuu. Păi să facă mama, că ea nu acceptă nimic. Nu, vorbesc de mamă. Mama, da. Mama, clar. Mama, da. Ai, asta este. Adică nu pot să o mint și să-i spun stai în siguranță că e curată din toate punctele de vedere. Nu este curată. Știi care este beneficiul ei, să spun așa? Nu îi percep atât de mare frică ei, mamei. Iar siguranța asta de sine e ca și când lor le slăbește puterea în fața ei. Simți, Loredana? Zici? Ai zis ceva, Loredana? Mai ne auzi, Loredana? Bun, se pare că nu ne mai aude. Hai să vedem robinetul abundenței. Nu percep să aibă o problemă. Bun. Cât la sută? Ce ai zis că s-a întrerupt, era și normal să se întrerupă. 100% s-a recuperat. Da. Ce da? Da, am zis că simt. Sunt... Da, vă aud. Da, s-a întrerupt, că o perioadă am strigat și nu mai auzi. Ok. A fost un pic întrerupt. Bine. Să ai încredere în tine și să inspiri și fata să aibă încredere în ea, că puterea, îi mai strecori și tu informații, că puterea se află în tine, nu mai crede în toate poveștile din bătrân, că multe sunt greșite, mai ai și încredere în tine și în sufletul și în spiritul tău. Repetă și tu din când în când, asta trebuie să perceapă. Așa, cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 86%. Așa, metabolizare câte zile? 10. Bun. Dacă mai ai întrebări, nelămuriri, Loredana, noi am terminat. Punctele le-am citit pe toate, dacă mai ai ceva. Întrebări, dacă nu închidem aici. Spune-ne cum te simți, până ți amintești dacă mai ai ceva. Ai perceput vreo schimbare față de începutul sesiunii și acum? În corp, în starea ta de a fi, în ceva? Se pare că nu ne aude. Da, să-mi spui, Loredana, până la urmă, dacă ne auzi, dacă ne dai acceptul de publicare.
Nici asta. O să o obținem la final. Loredana, ne auzi? Da. Vă deconectați. Închidem aici, Amalia. Mai ai ceva de completat? Nu. Bine.